Putem să spunem că acolo se făcea și un fel de universitate de vară în care, să spunem, vara nu se adunau la ea, se adunau aici. Deci era și o altă universitate, era o altă universitate, Universitatea de Vară, unde ar fi încercat să facă ceva, dar nu se făcea. Nu se făcea și am dat și eu ideea asta, vei face, dacă matale spui că este așa, vorbeam cu acest Dumitreasa, eu aveam 2 ani și eu suspect, Lucidiu să-mi spunea, eu nu pot să fac, eu de fapt trebuia să fiu în învățământul superior și uite, nu m-au luat, chiar dacă am numai 3 ani de facultate. Am numai 3 ani de facultate pentru că mereu mi se puneau piedici, probabil să-și puneau piedici obiective. Nu a dus destul bani, pe asta era, deci trebuia să duci destui bani acolo, asta era și spion. Păi vin și eu cu ideea să faceți o universitate de vară, așa să faceți o universitate de vară, fac o universitate de vară, dar fac tot în bășcălii. Tot în bășcălii fac, apar după aia și ca profesor universitar, atent. Deci după ce îți faci universitatea de vară, apar ca profesor universitar acolo, deci el trecea și ca profesor universitar, la Universitatea de Vară veneau alți oameni complet nemulțumiți din regiunea Moldovei mai ales, care n-au fost luați în învățământul superior, li s-au cerut sume uriașe de bani și încep să se facă și pe la Cluj. Deci, iată, altă idee să se facă niște universități așa de vară în vacanța mare, care mi-a venit mie, dar acestor oameni nu le venea în minte să dezvolte. De fapt, când se vedea și acolo, că avem o universitate, și îmi spune, bă, au mai fost prin 27, mai lasă-mă, domnule, au mai fost prin 27. El vrea să-și spună, deci omul ăsta era un vector complet negativ, deci tot venea acasă și după asta zicea că s-a mai făcut, nu știu când, deci generalizările astea la cercul lui Tucker, eu nu le-am văzut generalizări, deci trebuie numai ideea, numai cuvintele să le spui și să scrii ceva, să se facă generalizări la cercul lui Tucker, generalizări la cercul lui Weiler, generalizări la cercurile lui Taylor. Deci absolut venea cu teoriile astea antipremergătoare, îl racola spitală și băi băiețel, stai cu minte că ai 2 ani, atunci l-am văzut și pe medicul ăsta criminal, Kelemen Cornel, aici a dus, îl prostește spitală, vei, copilul are prea multă energie în el, trebuie să-i faci, trebuie să-i faci niște injecții negative, el te termină, am văzut în 2 luni te-o terminat, ești că n-ai știut nimic, nu ești nimic, nu... Și îl speri data și mama, da, băi, așa de sau că ne-a tulburat toată viața, băi. Ne-a tulburat toată viața, nu mai știm ce să facem cu copilul ăsta.